Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, amin. Și părtași obiceiurilor și următori scaunelor apostolilor, fiind lucrarea aflată de Dumnezeu însuflate, spre suirea privirii la cele înalte, pentru aceasta cuvântul adevărului drept învățând și cu credință răbdând până la sânge, Sfinte Mucenice Dorotei, roagă-te lui Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Sfinte Sfințite Mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Să cântăm Domnului Celui ce a povățuit pe poporul Său prin Marea Roșie, cântare de biruință că s-a prea slăvit. Sfinte Sfințite Mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Adusu-te-ai pe tine lui Dumnezeu, dar curat, prin viața desăvârșită și prin cinstită mucenicie prea fericite Dorotei. Sfinte Sfințite Mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Întorcându-ți cugetul, ca pe un strugure copt, ai pus înaintea credincioșilor paharul de veselie al învățăturilor, Părinte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu curgerea prea înțeleptei tale limbi, ai încetat graiurile înșelăciunii și ai adăpat cugetele credincioșilor, Părinte Dorotei, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Plouă mie, Fecioară, te rog, picătură de umilință care să-mi spele spurcăciunea ce este într-un mine și să te slăvesc. Sfinte Sfințite Mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu fulgerile prea înțelepte, propovăduire iritale, ai lungat toată noaptea înșelăciunii, Părinte Erahe. Sfinte Sfințite Mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu minuni și cu sfințite dogme, ai întărit cugetele tuturor credincioșilor, ca un păstor prea sfințit înțelepte Erahe. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Te-a uns pe tine, Domnul, cu ungerea cea sfințită și te-a pus păstor mai mare dumnezeieștii lui Biserici înțelepte Dorotei. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești ușa luminii, luminează-mi toată inima mea cu lumina cea dumnezească, alungând întunericul păcatului. Tu ești întărirea celor ce aleargă la tine, Doamne, Tu ești lumina celor întunecați și pe tine te laudă Duhul meu. Auzit am, Doamne, taina economiei tale, înțeles am lucrurile tale și am prea slăvit dumnezeirea ta. Sfinte Sfințite Mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Defăimat ai viforul necredinței, cel ce se înalță, și cu căldura Dumnezeescului Duh ai păzit inimile nevătămate cuvioase Dorotei. Sfinte Sfințite Mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Înaintea feței tale, fericite Dorote, s-au sfârmat mucenicii, cei silnici a demonilor, și s-au topit trufiile oamenilor celor vrășmași. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Fiind alungat din cetate în cetate, răbdai chinuindu-te. Pentru aceasta ai dobândit mărirea cea fericită și strălucirea mucenicilor, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miliește-mă de supărări și de viforul vieții cel pierzător de suflet, ca să te fericesc cu credință, prea sfântă pruncă Maică Fecioară. De noaptea necunoștinței și a cunoștinței de Dumnezeu, într-o lumina feței tale Hristoase, a strălucit de dimineață lauda ta în inimile noastre. Sfinte Sfințite Mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu înțelepciune, uitându-te către dumnezeieștile răsplătire, ai răbdat primejdiile și supărările cele mari, Ierarhe Dorotei. Sfinte Sfințite Mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Propovăduind dumnezeiasca treime într-o unime, ai risipit trufia cea deșartă a nebuniei mulțimii zeilor, Părinte Dorotei. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Nevrând să te închin lucrurilor mâinilor celor fără de lege, ai răbdat supărări și primejdii și dureri și bătăi, Sfinte Mucenice Dorotei, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Făcându-te ai răsărit soarelui celui ce a strălucit mai înainte decât luceafărul, prin care cei din întunericul cel cumplit au văzut lumină, Fecioară prea curată. Sfinte Sfințite Mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Avuta inimă înfierbântată de suflările Duhului, care risipea pe și topea gerul vânturilor celor împotrivitoare, Părinte Dorotei. Sfinte Sfințite Mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiindu-ți sufletul luminat de dumnezească cunoștință, ai arătat cu scrisori sfințite viețuirile sfinților de Dumnezeu însuflate, Părinte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Glasul cuvintelor tale și puterea dogmelor celor veselitoare au străbătut tot pământul prin dumnezeiescul har, prea fericite Dorotei, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Roagă, Fecioară, pe Dumnezeu, Cel pe care L-ai născut făcându-se om, ca să mă mântuiesc de foc și de iad. Dă-mi mie haină luminoasă,
celea ce te îmbraci cu lumina ca și cu o haină, mult milostive Hristoase, Dumnezeul nostru, cu învățături ortodoxe, sfințite mucenice, propovăduind dar dumnezeesc sfânt pe tine însuți, te-ai adus Făcătorului, întâi în pusnicie, cu cuviință viețuind, a doua, cu mucenicia tare pătimind, și după lege ai luat răsplătirea biruinței de la Hristos Dumnezeu. Tinerii evreiști au călcat în cuptorul văpaia cu îndrăzneală și cu focul în rouă l-au prefăcut, strigând: bine și cuvântat, Doamne Dumnezeule, în veci. Sfinte, sfințite mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Arătatu-te ai stea mult luminoasă, Părinte Dorotei, cu strălucirile nevoințelor tale, luminând sufletele celor ce cu credință strigă: bine ești cuvântat, Doamne Dumnezeule, în veci. Sfinte, sfințite mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Umblând pe căile cele drepte, te-ai abătut de la prăpăstiile înșelătorului și ai îndreptat către căile vieții pe cei ce strigau: bine ești cuvântat, Doamne Dumnezeule, în veci. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu ploile sângerilor tale ai întins cuptorul înșelăciunii, pururea pomenite, și către apa vieții te-ai sălășlit strigând: bine ești cuvântat, Doamne Dumnezeule, în veci, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De legăturile păcatului scapă ticălosul meu suflet, născătoare de Dumnezeu, și spre dragostea lui Dumnezeu arată-l desăvârșit, ca să te slăvesc cu credință, născătoare de Dumnezeu în veci. Sfinte, sfințite mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pe șarpele care se trufește într-un răutate l-ai smerit, Părinte, smerindu-te într-un Domnul și strigând: binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domn. Sfinte, sfințite mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Într-un prea adânci bătrâneți te-ai sălășluit ziditorul, ca să te odihnești la locurile cele neîmbătrânite, preasfințite Părinte, podoaba mucenicilor. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Având viață întocmai cu a îngerilor, dinpreună cu îngerii, stai acum înaintea scaunului Stăpânului strigând: binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea frumoasă te-ai arătat, Fecioară, purtând în pântece pe cel prea frumos, căruia cântăm: binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-L și preanălțându-L pe dânsul într-un toți veci. Tinerii cei grăitori de Dumnezeu, în cuptor călcând văpaia cea de foc, au cântat: binecuvântați lucrurile Domnului pe Domnul. Sfinte, sfințite mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca un ierarh preales și împlinitor al dumnezeieștilor porunci, ai îndreptat turma lui Hristos către dumnezeieștile limanuri, păzind-o nevătămată de vifore potrivnice, Părinte înțelepte. Sfinte, sfințite mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca un sfințit lucrător de cele sfinte, ca un mucenic viteaz, ca un făcător de minuni minunat, ca un dumnezeesc scriitor de cuvinte, ca un stâlp nemișcat al credinței, ai dobândit slava cea veșnică, Părinte Doroteie. Sfinte, sfințite mucenice Dorotei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cel ce dă daruri celor lipsiți, ca un Dumnezeu cu bunătate bogată, te-a dăruit pe tine bisericii, ca pe un dar dumnezeesc, pentru a arăta mântuirea credincioșilor, Părinte Doroteie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pomenirea ta cea de Dumnezeu luminată a răsărit în lume, luminând pe credincioși cu razele darurilor, pe care, mărând-o noi, arată nepărtași strălucirea celei dumnezeiești care este într-un tine, Părinte, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce porți în mâini pe Hristos, care te le poartă cu voia sa, cea dumnezeiască, roagă-l pe dânsul preacurată, totdeauna să îndrepteze ridicările mâinilor noastre ca tămâia înaintea lui preacurată Fecioară. Nașterea pururea Fecioarei, ceea ce s-a arătat mai înainte tătătorului de lege, în munte, prin foc și prin rug, spre mântuirea noastră a credincioșilor, cu cântări neîncetat să o slăvim. Strălucind totdeauna cu dogme dumnezeiești și chinuindu-te, te-ai adus pe tine dar sfințit împăratului celui nemuritor, Doroteie, și acum locuiești în mitropolia cea de sus a celor întâi născuți, veselându-te pururea, Părinte cuvioase, roagă pe Hristos Dumnezeu să ne dăruiască nouă mare milă. Nu s-a deosebit de firea cea dumnezească, făcându-se trup în pântecele tău, ci întrupându-se Dumnezeu a rămas, cel ce te-a păzit pe tine, Maica sa, după naștere Fecioară, ca și mai înainte de naștere însuși Domnul, ceea ce ești cu totul fără de prihană, pe care cu o sârdie roagă
să dorească nouă mare milă. Melușeaua cea neîntinată, fecioară, Maica cuvântului cea nestricată, văzând pe cruce spânzurat pe cel ce a răsărit din trânsa, fără durere, ca o maică plângând a strigat. Vai mie, fiul meu, cum pătimești, vrând să mântuiești pe om de ocara patimilor. Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.